Lea, cum o cheamă pe mama? Și pe tata? Și pe tine cum te cheamă? Lea. Dar uite-te, ești la mami. Și o iubești pe mama? Nu, dar pe cine iubești tu? Pe cine iubești tu, Lea? Pe Marian și pe mai cine? Și pe David și pe mai cine? Pe cine mai iubești? Atâta? Nu mai iubești pe nimeni? Bravo! Dar zi pe cine mai iubești? Dar pe Alina nu o iubești? Ham! Pe Alina nu o iubești? Nu? Și pe Duduțu? Nici pe el. Și pe Mona? Nici pe Mona. Dar pe cine? Nu mai iubești pe nimeni? Pe cine mai iubești? Pe Ham îl iubești. Hopa, hopa. 4 6. Păi treci de la una la alta. Așa treci tu de la una la alta. Alta. Dai un pupă. Trimite-mi un pupă. Bite. Hai, trimite un pupă. Cum trimiți tu pupă? Hai, trimite aici la toată lumea un pupă. La cine vrei să trimiți pupă? La Marian? Na, hai, trimite la Marian un pupă. Trimite-i. Îl strigi. Na, lasă că mergem și la Marian. Trimite-i un pupă. Așa, danke. Danke. O, Doamne, Doamne.